mor eu. Abia mor al nostru, crezi? Bă, filmează tu, că eu am memoria scurtă. Memoria scurtă. Mă duc să trag la masă. Din leagă-ne se vedea bine. Bărule, filmează tu și pentru mine. Stai că dau pantalul jos și mă filmez pe toate acum. Mă fac și poză cu Bliz dacă vrei. Dă și tu mai tare muzica aia. Dacă nu dai asta. Dă mai aproape. După că ascult. Ia putea cu putere. Păi, ia du-te la mine. Nu murtă, dar uite, ia-te cu putere. Mă, te-a băgat și ură că te-ai găsit. Mă, să ne pune pe față. Nu-i drept, vezi, stai, aoleu. Aoleu, să mă suflă. Ce dacă te mergi mai repede războare decât ăștia? Mamă, dacă mi-a făcut pulul aia să nebunești.